Și aici ne-am intersectat. Dacă el a luat virajul cu viteză, a intrat fix în mine. Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vreau să revin cu subiectul pe care vi l-am prezentat în vlogul trecut. Este vorba despre accidente și ca începător, dacă nu vă mai amintiți ce v-am zis în vlogul trecut, priviți imaginile și revenim. Nu vă recomand să ieșiți cu spatele de pe o stradă mică în strada principală. Eu am evitat foarte multe accidente de genul, ieșind cu spatele de pe străzi mici în strada principală. Multe erau să intre în mine sau eu să intru în ei. Deci ați văzut, fix de această problemă vreau să vorbim astăzi. Din păcate, eu am pățit acest accident. Nici nu vine să cred că am filmat ieri vlogul despre asta și astăzi am pățit acest accident. Ce coincidență, nu? Și de asta vreau să vă zic că astăzi am dovada pură că această manevră nu e bine să o faceți deloc și să o evitați cât puteți voi de mult. Eu ieri m-am grăbit, am intrat pe acea stradă cu fața, m-am dus repede să livrez un pachet acolo și nici nu m-am așteptat când am dat cu spatele înapoi să dau într-o mașină. Vina nu este în totalitate doar a mea, dar pe mine a căzut vina pentru că eu nu am voie să ies cu spatele într-o stradă principală din una secundară și pe mine a căzut toată vina. Dar acea persoană cu mașina mică n-a fost atentă, a intrat cu viteză în viraj și a intrat în mine, că putea să mă evite, adică putea să mă vadă dacă era să fie atent la stradă. Fix așa ieșeam eu cu spatele de pe acea stradă și el venea de acolo. Și aici ne-am intersectat. Dacă el a luat virajul cu viteză, a intrat fix în mine. Și eu acolo am rămas cu duba când ne-am ciocnit. Bine, că eu aici eram puțin mai sus, nu se vedea fundul mașinii. Dar vedeți, strada e foarte lată, dacă lua puțin viraj în dreapta, așa, vedea bine și intra pe stradă cum trebuie. Îl avem pe aici, pe lângă stradă, și vă dați seama, când m-a găsit pe mine aici, n-am mai avut timp să oprească și a intrat în mine. Și eu în el. Desigur, și eu eram în mers, nu eram staționat. Dar el nu s-a așteptat că vine cineva de pe strada aia, mai ales cu spatele cum veneam eu, și a intrat cu viteză în curbă și a intrat fix în mine. O să vedeți și voi imaginile, ce accident am produs și cât de grav a fost. Priviți imaginile și după mai vorbim. Ați văzut, n-a fost așa de grav, duba mea nu are nimic decât o mică zgârietură, că m-a atins fix în scara ușii din spate. Mașina omului doar bara afectată și puțin farul pe strâm. Nu e spart, nu e... E doar mișcat din locul lui un pic. Cred că se îndreaptă. Și a venit poliția, a constatat acolo accidentul. Vina a căzut pe mine pentru că eu am dat cu spatele. Chiar dacă omul ăla nu a fost și el atent, eu am căzut de vină. Așa că mare atenție, fraților, să fiți foarte atenți când faceți aceste manevre, mai bine nu le faceți, pentru că și eu de un an jumate am mai făcut aceste manevre. Mereu m-am gândit că odată și odată tot se va întâmpla. Mă gândeam la asta, chiar mă așteptam, nu știu, că mă gândeam, băi, de când dădeam cu spatele așa, mă gândeam, băi, să nu vină unul cu viteză sau să se uite în telefon și să intre în mine. Chiar mă gândeam la asta, dar la un pic de neatenție și când te mai ia câte puțin gândul așa, nu te mai gândești, nu te aștepți. Și dai cu spatele și vedeți cum se intersectează acele secunde. Asta-i, fraților, se întâmplă, v-am arătat dovada pură că nu e bine să ieșiți cu spatele de pe o stradă secundară, așa că încercați cât de mult să evitați această manevră. Am vrut să vă arăt și vouă, pentru că eu cred că este foarte important să nu produceți niciun accident. Eu am scăpat decât cu 35 de euro amendă. Mă rugam să nu iau vreun punct ceva, că știți din vlogul ăsta de aici, cu punctele și cu permisul suspendat, nu mai am prea mult de acumulat puncte și o să mi le ia pe Germania. Dar, fraților, voi să fiți foarte atenți la aceste manevre, că poate fi și mai grave. Se poate lăsa și cu victime. Așa că evitați cât de mult această manevră. Și vreau să mai precizez ceva. Mulțumesc lui Alex YT pentru acest comentariu. Vreau să răspund aici pe vlog acestui comentariu, poate și pe voi o să vă ajute. Dacia Docker, ce să zic, Alex, eu cred că se conduce ca o mașină mică. Nu mi se pare o mașină grea de condus în oraș. Se virează la fel ca o mașină mică. Cât despre duba mea, Volkswagen Crafter, e departe de Docker, pentru că se virează foarte, foarte puțin. Hai să vă arăt și o demonstrație, vedeți cât e de mare parcarea asta. Eu nu o pot întoarce aici mașina. Nu se virează atât de mult, uitați și voi. Ați văzut că s-a virat?
Apoi... Față de alte dube se virează foarte puțin. Nu vă recomand, chiar nu... Nu-mi place duba asta, chiar nu-mi place cum se virează. Trebuie să faci foarte multe manevre ca să întorci undeva. Dacia Docker, prin oraș, cred că treci bine printre mașini. Așa cred eu din experiența mea, adică nu mi se pare că e greu. Dar cu o dubă de genul, îți este greu. Diferența de la cer la pământ. Așa că, Alex, o să fie puțin complicat. Dar te vei acomoda repede cu 3 tone jumate. Cam 2 săptămâni durează acomodarea asta cu mașina. Dar vreau să mai zic, mereu când iei o curbă, când faci un viraj, mereu să te uiți în oglinzi, pentru că poți agăța pe cineva după tine. De multe ori mi s-a întâmplat mie să iau o curbă și să urc bordura cu roata din spate și mă gândeam după, băi, dacă era o mașină acolo, nu o luam după mine, nu o zgâriam, nu o boțeam. De asta vreau să vă zic, mereu când luați un viraj, trebuie să vă sară ochii direct în oglinzi. Vă uitați în oglinzi, adică nu să luați virajul ca la cu mașina mică, că știi că n-agăți nimic. Când iei virajul cu duba, mereu să sară ochii în oglinzi, pentru că poți agăța ceva. Duba e lungă și mai ales dacă e o curbă strânsă, sigur va trebui să te asiguri că vei rupe duba în două. Ăsta a fost sfatul meu, fraților. Asta am vrut să vă spun și vouă, am vrut să vă arăt și vouă din experiența mea pentru a nu păți voi. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, să vă abonați la acest canal dacă nu ați făcut deja. Eu sunt Cristi Panainte, Bor, până data viitoare, fraților, multă, multă sănătate. Baftă!